Salut, eu sunt Sebi și bine am fi la... Știu că nu mai am postat Minecraft, dar este un video mai special de Minecraft Redstone. Ați o idee de pe YouTube și o să fac. Nu-mi pasă dacă e de pe YouTube și da... O să fac o serie de Redstone în care eu o să mă uit pe YouTube și o să fac. Dar uneori cred că o să fac și singur. Pentru această chestie vă trebuie un sticky piston, redstone torch, redstone și pressure plate. Puneți pressure plate-urile aici, contează să puneți pe amândouă părțile, puneți asta, puneți bloc, puneți asta și da, o să trebuiască. Eu nu o să mai pun stâlpi, o să vă arăt direct cu redstone. Trebuie să puneți un stâlp ca să nu se vadă redstone-ul. Puneți pe red. Ok. Și puneți așa cu redstone. Neapărat așa. Mă întrebați de ce nu punem pe lângă asta. Pentru că o să trebuiască. Că locul, spațiul ăla. Mă întrebați pentru ce? O să punem în restul pur. Asta. S-a pus. Asta. Și bum. Deschis. Sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Sebi. La revedere! Pa, pa!